Bună ziua, dragi pensionari și apropiați ai lor din toată România! Sunt Alexandru Ionescu, juristul vostru, și astăzi vă aduc o veste care a zguduit tot sistemul pensiilor din țara noastră. Sunt aici să vă apăr drepturile și să vă explic pas cu pas ce se întâmplă cu adevărat. Curtea Constituțională a României a dat undă verde. Guvernul Bolojan a anunțat că taie pensiile speciale și nu doar pentru magistrați. Vine valul spre polițiști, militari, aleși locali. Aproape 12.000 de oameni sunt afectați direct. Dar știți ce? Această reformă vă privește și pe voi, pe fiecare dintre voi care ați muncit cu cartea de muncă, care ați cotizat la sistem, care așteptați o pensie demnă. Urmăriți acest videoclip până la sfârșit pentru că în ultimele 10 minute vă explic exact ce înseamnă acești bani pentru pensia voastră contributivă, cum puteți beneficia indirect de această reformă și ce pași concreți trebuie să faceți acum, în acest moment, pentru a vă proteja drepturile. Nu plecați nicăieri. Informațiile pe care le veți auzi astăzi nu le găsiți în ziarele obișnuite, nu vi le spune nimeni la televizor pe înțelesul vostru, dar eu sunt aici pentru voi ca întotdeauna. Dragi prieteni, lăsați-mă să vă spun ceva din suflet înainte să intrăm în detaliile juridice. Știu cine sunteți voi, cei care urmăriți acest canal. Știu că mulți dintre voi ați lucrat 30-40 de ani în fabrici, în câmpuri, în spitale, în școli. Ați muncit pe vremea când nu se discuta de drepturi, când programul era fix și nu se negocia, când statul îți spunea ce faci și tu te supuneai pentru că n-aveai de ales. Ați cotizat toată viața, ați plătit contribuții sociale fără să vă întrebe nimeni dacă sunteți de acord. Și ce ați primit în schimb? O pensie care nu ajunge nici pentru medicamente, nici pentru facturile de iarnă, nici pentru un coș decent de alimente. Mulți dintre voi înscrieți în comentarii că alegeți între mâncare și căldură, că ajutați din pensie copiii și nepoții, deși voi înșivă aveați nevoie de ajutor. Și în tot acest timp, în paralel cu voi, există un alt sistem, un sistem paralel, un sistem separat, un sistem de lux, în care anumiți funcționari ai statului primesc pensii de câteva ori mai mari decât voi, fără să fi cotizat proporțional, pe baza unor legi speciale care i-au privilegiat decenii la rând. Pensii de serviciu de 10.000, 15.000, 20.000 de lei pe lună, în timp ce voi supraviețuiți cu 2.000, cu 2.500, cu 3.000 de lei. Este corect? Nu. Este legal? A fost legal până acum, dar lucrurile se schimbă și schimbarea asta, în sfârșit, vine și în favoarea voastră. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă întreb ceva. Câți ani de muncă aveți? Scrieți mai jos în comentarii câți ani ați lucrat și ce pensie primiți acum. Vreau să știu povestea voastră. Fiecare comentariu contează pentru că împreună formăm o voce pe care statul nu o poate ignora. Dar înainte să continuăm, am un singur lucru să vă cer. Un singur lucru. Dacă nu v-ați abonat deja la acest canal, faceți-o acum. Apăsați butonul de abonare și activați notificările. De ce este important? Pentru că legile pensiilor se schimbă rapid în România. Ordonanțe de urgență, hotărâri de guvern, decizii ale Curții Constituționale. Lucrurile se mișcă repede și dacă nu ești informat, ești prins pe picior greșit. Eu urmăresc toate aceste modificări zilnic, le analizez din perspectivă juridică și vi le explic pe înțelesul vostru. Abonați-vă pentru a nu rata nicio modificare a legii pensiilor. Eu sunt juristul vostru și misiunea mea este să fiu alături de voi la fiecare pas important. Acum, haideți să intrăm în subiect. Pentru a înțelege ce se întâmplă astăzi, trebuie să facem un pas în urmă. Să ne amintim de unde am plecat. Pe vremea comunismului, sistemul de pensii era simplu, brutal de simplu. Munceai, contribuiai la stat, primeai la bătrânețe o sumă fixă calculată de la centru. Nu era generos, dar era uniform. Nu existau pensii speciale pentru magistrați, pentru generali, pentru senatori sau, dacă existau, nu erau la vedere, nu se discuta despre ele. După 1989, în haosul tranziției, s-au construit, pe lângă sistemul public obișnuit, o serie de sisteme paralele de pensii. Le-au numit pensii de serviciu sau pensii speciale. Au fost acordate magistraților, militarilor, polițiștilor, diplomaților, parlamentarilor, aleșilor locali.
Logica era, la început, că aceste categorii au constrângeri speciale, nu pot face altceva în paralel, au riscuri profesionale, au pregătire înaltă. Dar în timp, aceste pensii au crescut haotic, fără plafoane reale, fără corelație cu contribuțiile plătite, fără legătură cu ceea ce cotizase persoana respectivă în sistemul public. Rezultatul? Pensii uriașe plătite din bugetul de stat, adică din banii tuturor contribuabililor, inclusiv ai voștri. A venit legea numărul 360 din 2023, legea pensiilor contributive, marea reformă a sistemului public. Această lege a schimbat modul de calcul al pensiilor obișnuite, a introdus punctul de referință, a modificat stagiile de cotizare, dar sistemul pensiilor speciale a rămas în mare parte separat. Până acum. Haideți să vorbim concret despre ce s-a întâmplat și ce urmează. Curtea Constituțională a României a declarat constituțională reforma pensiilor magistraților. Ce înseamnă asta? Înseamnă că modificările aduse pensiilor judecătorilor și procurorilor, creșterea graduală a vârstei de pensionare până la 65 de ani, recalcularea pensiei pe baza mediei ultimelor 60 de luni de activitate, introducerea unui plafon, sunt în conformitate cu Constituția. Curtea a spus în esență că statul are dreptul să reformeze aceste sisteme, că nu este o confiscare, nu este o încălcare a drepturilor câștigate. Aceasta este o decizie extrem de importantă din punct de vedere juridic, pentru că deschide calea pentru extinderea reformei la alte categorii. Și premierul Ilie Bolojan a spus-o direct, reforma vine și pentru polițiști, pentru militari, pentru aleșii locali. Aproximativ 12.000 de beneficiari de pensii speciale urmează să fie afectați de noua legislație. Care sunt elementele concrete ale reformei? Pensia de serviciu va reprezenta 55% din media salariilor nete din ultimele 60 de luni de activitate și există un plafon. Pensia nu poate depăși 70% din ultimul venit net al persoanei. Aceste două elemente, baza de calcul și plafonul, schimbă dramatic cifrele pentru marii beneficiari ai sistemului special. Acum, cine este în zona de risc din perspectiva reformei? Cei cu pensii speciale foarte mari, calculate pe baze vechi, vor vedea reduceri semnificative. Judecătorii cu pensii de 20-25 de mii de lei lunar vor fi recalculați. Generalii cu pensii exorbitante vor fi plafonați. Aleșii locali care au acumulat ani în funcții și beneficiau de calcule avantajoase vor fi și ei afectați. Dar pentru voi, pensionarii din sistemul contributiv obișnuit, care este relevanța? Aceasta este întrebarea esențială și răspunsul este unul singur: banii. Banii economisiți din reducerea pensiilor speciale pot fi redirecționați către indexarea pensiilor contributive, către creșterea pensiei minime garantate, către îmbunătățirea condițiilor pentru categoriile vulnerabile, veterani, persoane cu handicap, pensionari peste 70 de ani, cei cu stagiu complet de cotizare. Sistemul de pensii speciale costă bugetul de stat miliarde de lei anual, miliarde care nu ajung la voi. Reforma nu este doar o chestiune de echitate morală, deși și asta contează enorm, ci este o chestiune de resurse reale, de fonduri concrete care pot fi redistribuite. Cine câștigă din această reformă? Câștigă toți pensionarii din sistemul obișnuit dacă guvernul alege să redirecționeze economiile? Câștigă cei cu stagii lungi de cotizare care au primit pensii mici? Câștigă persoanele cu handicap care au beneficii insuficiente, câștigă veteranii și pensionarii trecuți de 70 de ani care au nevoie de un spor suplimentar real. Dar atenție, și aceasta este o avertizare pe care trebuie să o aud fiecare dintre voi. Reforma pensiilor speciale nu produce automat o creștere a pensiei voastre. Banii economisiți nu ajung automat în buzunarul vostru. Depinde de voința politică, depinde de presiunea societății civile, depinde de voi, de vocea voastră colectivă. De aceea contează să fiți informați, de aceea contează să știți ce se întâmplă. Acum, haideți să vorbim practic. Ce puteți face voi concret în această perioadă? Ce pași trebuie să urmați pentru a vă proteja drepturile și pentru a profita de orice oportunitate pe care reforma o aduce? Pasul 1. Verificați decizia voastră de pensionare și cartea de muncă. Luați din dosar decizia emisă de Casa Județeană de Pensii și verificați cu atenție toți anii de muncă înregistrați. Orice eroare în stagiul de cotizare înseamnă o pensie calculată greșit.
Dacă ați lucrat și în condiții speciale sau deosebite, în mine, în industrie chimică, în condiții de noapte, în domenii cu risc, asigurați-vă că aceste perioade sunt marcate corect. Pasul al doilea. Accesați portalul oficial al Casei Naționale de Pensii Publice, adresa este cnpp.ro. Acolo puteți verifica online istoricul contribuțiilor voastre, situația stagiului de cotizare și datele înregistrate la sistem. Dacă observați neconcordanțe între ce știți voi că ați lucrat și ce apare în sistem, notați-le și pregătiți-vă să acționați. Pasul al treilea. Dacă ați identificat erori sau neclarități, depuneți o cerere scrisă la Casa Județeană de Pensii din județul vostru. Cererea se depune în 2 exemplare. Unul rămâne la instituție, celălalt vi se returnează cu număr de înregistrare și semnătura funcționarului. Păstrați întotdeauna exemplarul vostru. Este dovada că ați acționat. Pasul al patrulea. Aveți dreptul legal la un răspuns în termen de 30 de zile calendaristice. Dacă nu primiți răspuns în acest termen sau dacă răspunsul este nesatisfăcător, treceți la pasul următor. Pasul al cincilea. Sesizați avocatul poporului, instituția independentă care apără drepturile cetățenilor în relația cu autoritățile statului. Portalul este avocatulpoporului.ro și puteți depune sesizări online gratuit. Alternativ, consultați un avocat specializat în dreptul pensiilor, mai ales dacă diferența de pensie este semnificativă. Și acum, un avertisment extrem de important pe care vă rog să-l țineți minte. În perioadele de reformă și schimbări legislative apar escrocii. Apar oameni care vă sună, vă trimit mesaje, vă bat la ușă și vă promit că pot să vă mărească pensia contra unui comision, că au relații la casa de pensii, că știu o cale mai scurtă. Nu există cale mai scurtă, nu există comision legitim pentru a vă recupera drepturile legale. Dacă cineva vă cere bani pentru a vă ajuta cu pensia, este escrocherie. Sunați la poliție sau la numărul de urgență 121 al Poliției Române. Dragi prieteni, haideți să rezumăm împreună ce am aflat astăzi. Curtea Constituțională a dat undă verde reformei pensiilor speciale. Magistrații, polițiștii, militarii, aleșii locali, toți vor fi afectați de noile reguli. Pensia de serviciu va fi calculată la 55% din media ultimelor 60 de luni, cu un plafon de 70% din ultimul venit net. 12.000 de beneficiari vor simți schimbarea. Dar mai important pentru voi, banii economisiți din această reformă pot și trebuie să ajungă la pensionarii din sistemul contributiv, la voi, la cei care ați muncit o viață întreagă cu cartea de muncă în mână. Nu suntem noi cu pensii speciale, noi suntem oameni obișnuiți, cu pensii obișnuite, cu griji obișnuite. Dar această reformă ne privește pe toți, pentru că banii ăia sunt banii noștri, sunt contribuțiile noastre, sunt impozitele noastre, este munca noastră care a ținut acest sistem în picioare decenii la rând. Ați muncit o viață întreagă, ați dat tot ce aveați acestei țări. Mergeți și cereți ce vi se cuvine. Nu vă fie teamă să vă cunoașteți drepturile. Nu vă fie teamă să mergeți la casa de pensii. Nu vă fie teamă să semnalați nedreptățile. Și acum vă întreb pe voi. Credeți că reforma pensiilor speciale este un pas spre dreptate? Credeți că banii economisiți vor ajunge la pensionarii obișnuiți? Sau vor dispărea în alte buzunare? Scrieți-mi în comentarii opinia voastră. Vreau să știu ce gândiți pentru că vocea voastră contează mai mult decât cred mulți. Dacă acest videoclip v-a fost de folos, distribuiți-l familiei, vecinilor, prietenilor pensionari. Fiecare om informat este un om mai bine apărat. Abonați-vă la canal, activați notificările și rămâneți alături de mine, Alexandru Ionescu, juristul vostru, pentru că urmează subiecte și mai importante. Vă mulțumesc din suflet că m-ați urmărit până la capăt. Să fiți sănătoși, să fiți puternici și să nu uitați niciodată. Drepturile voastre nu se cer, se iau.